my God, let me tell you, if you know these guys. Un polonez. Big Thomas is like Arnold Schwarzenegger's bigger brother. And Marian Husu is a monster. This is Tomasz Czerwiński este un polonez puternic, mare, 150 de kilograme, 1,92 m înălțime, dar și 40 de ani. Este un monstru, cum spunea prezentatorul. Make some noise for Tomasz Czerwiński! Tomasz Czerwiński. My name is Tomasz Czerwiński. Sunt Tomasz Czerwiński. I come from Poland. Vin din Polonia. Last 11 years, I'm representing Storm Gym in Luton. I'm Marian Rusu. Sunt Marian Rusu. 35 whole years. I'm from Romania. Sunt din România. Southend Combat Academy with Horia Rădulescu. Se antrenează cu Horia Rădulescu. As it's K1 fight. Am luptat în mai multe promoții din K1. Vreau să fac un bun spectacol și să luptă pentru toți fanii mei. None of my fight ever ended up with a decision. It's always either my knockout or my opponent's knockout. So. Întotdeauna nu contează dacă eu câștig prin knockout sau prin decizie. Marian Rusu, Tomasz Czerwiński din Polonia, următorul meci la plus 95 de kilograme. Ladies and gentlemen, introducing in the ring. He's coming from Poland. Make some noise for Tomasz Czerwiński. Czerwiński a luptat și în artele marțiale mixte. Este un uriaș, 150 de kilograme, chiar și 40 de ani, vă spuneam. Este considerat un dur polonezul. Ladies and gentlemen, he's coming from Romania. Make some noise for Marian Rusu! Iată, întotdeauna când este anunțat un român, publicul aplaudă la greu, pentru că sunt mulți români aici la Copper Box Arena, Parcul Olimpic Regina Elisabeta din Londra. Marian Rusu. kg și pentru sportivul nostru, care deține un record greu de depășit, un knockout în 3 secunde și jumătate, un meci din 2009. El spune cinstit, îmi place bătaia. Locuiește în Anglia. Ladies and gentlemen, waiting for the big moment. Presenting the black corner, fighting for Pure Gym Luton, Fury MMA champion, CFC heavyweight champion. Ladies and gentlemen, weighing 118 kilogram, height 1.91 meter, having a personal record of 1 fight, 1 loss, 0 no contest. He is coming from Poland, having 41 years old. Ladies and gentlemen, make some noise for Tomasz Czerwiński. Tomasz Czerwiński din Polonia. Nu este impresionat de fluierăturile din tribună. Presenting the white corner, ladies and gentlemen, is a British champion, MMA campion al Marii Britanii și el practicant de arte marțiale mixte. Is fighting for Southend Combat Academy, weighing 124 kilogram, height 1.92 meters, having a personal record of 4 fights, 3 losses, 0 no contest. Ladies and gentlemen, it's coming from Romania. Make some noise for Marian Rusu, cu un short în steagul Scoției. Referee in the ring, Onari Atsushi.
3 reprize de 3 minute. Marian Rusu, mănuși albe în stânga, Cervinski în dreapta, din Polonia. Va fi un meci al forțoșilor. Deja se aude susținerea lui Marian. A început meciul. Mănuși albe, Marian Rusu, polonezul Cervinski, mănuși negre. Respect World Series 2 în cleșterea titanilor. La Londra, în direct la DigiSport. Puternice croșeele stânga-dreapta date de Cervinski. Are o mobilitate bună a trenului inferior Marian Rusu, însă nu cred că este o soluție să stea la bătaie, doar să se apere și apoi pe contră. Cei care se bazează pe o lovitură în forță. Iată o problemă la gleznă, cred, pentru Marian Rusu. Este numărat, dar pentru că a cerut un moment de respiro să-și revină după acea lovitură la picior, a fost numărat Marian Rusu. După lovitura de picior, bun atacul de brațe, o ușoară lovitură sub centură dată de polonez. Lovește puternic pe coapsă. Ratat total lovitura de picior din întoarcere polonezul. Atacuri de braț ale lui Rusu. Vine replica polonezului imediat. Ultimele 30 de secunde. Răsuflă din greu și Cervinski. Totul este să reziști 3 reprize. Ați văzut, după 2 lovituri date de Cervinski, a pus mănușile sus, o lovitură pe abdomen, pe ficat și este numărat Cervinski. Acuză ceva polonezul, dar a fost o lovitură pe ficat, nu s-a mai putut ridica și asta este totul. Victorie prin knockout în finalul primei reprize. Răsuflă din greu Cervinski. A dat 2 lovituri, apoi a ridicat brațele așteptând să fie și el lovit la cap, însă Rusul a lovit pe ficat. Iată lovitura, croșeul pe ficat, l-a îngenunchiat pur și simplu pe uriașul polonez. O greșeală pe care a făcut-o Cervinski. Așadar, victorie prin knockout în prima repriză. Marian Rusu. S-a dat decizie imediat. Polonezul cred că a plecat deja la vestiare. Wow! Încă un knockout care impresionează pe prezentatorii britanici. Wow! Marian! A UC MMA champ and now unbelievable body
punching power. Incredibilă lovitura pe care ai dat-o la corp. From Romania, Marian Rusu! Marian Rusu din România. Oh, Marian, comes you. You want to say thanks to your Romanian fans? Ești în fața suporterilor tăi. You are a true legend of the sport, sir. Să vorbesc românește. Mulțumesc tuturor. România! Vă iubesc! Mulțumesc domnului Florin Chiforescu, domnul Ali Panaite, domnul Cristian Grigore, sponsorilor Cristian Brat, Greg, familiei mele, Dave Donald. Hey, România! România! Marian, maybe a lot of people don't know you're getting married very soon. And I know your wife at home or in here, you want to say thanks to her because she's always by your side. Yeah, my wife is... All my family is here. Toată familia mea este aici. This is his family, Romania, Marian Rusu! Marian Rusu așadar câștigă această întâlnire. Meciuri spectaculoase pe finalul primei reprize. The body shot. Hang on, I got my promoter again. Yes, sir. Până la meciul următor, din nou scurtă pauză, rămâneți cu DigiSport.